Salut! Sunt Bettina. Astăzi vă voi arăta cum să schimbați o parolă la Yahoo Messenger. Cea mai ușoară metodă de a schimba este să avem un Yahoo Messenger deschis. Imediat ne logăm și noi. Să vedem așa. Floarea.Margareta este ID-ul nostru fictiv, iar parola este Trandafir 10. Ne logăm, așteptăm puțin că avem câteva probleme cu internetul. Iar așa, după ce ne-am logat, următorul pas este chiar foarte simplu. Mergem la Messenger. O secundă. Mergem la Messenger, la informațiile contului meu, My Account Info și așteptăm să se deschidă browserul de internet. Imediat ne conectăm din nou la Yahoo. Avem nevoie de parolă. Parola noastră este Trandafir 10. Trandafir 10. Autentificare. Datele contului și avem modificare parolă sau change password. Noi momentan îl avem pe română, că suntem pe yahoo.ro. Parola veche, actuală, Trandafir 10, iar să alegem o parolă nouă. Cameleon 10. Cameleon 10 și încă o dată de confirmare, 10, după care salvăm, salvare sau save. Așteptăm câteva secunde să vedem dacă totul va fi în regulă. V-ați ales cu succes o parolă nouă. Continuare. Citim și mail-ul de confirmare. Parolă schimbată. Yahoo Messenger. Parola noastră de Messenger s-a schimbat cu succes, iar acum ne putem loga cu parola nouă. Și pentru mai multe tutoriale vă așteptăm pe bv-sue.com și în continuare. Vă mulțumesc, eu sunt Bettina, ne vedem și data viitoare!